Știm cu toții că strămoșii getodaci ne-au lăsat în pământ mărturii grandioase, cetăți falnice, arme și tezaure sacre din aur. Deși pământul abundă de urmele vieților, rămâne o mare enigmă. Unde sunt mormintele oamenilor de rând? De ce lipsesc osemintele poporului, generând acest mister profund al oaselor împrăștiate? Este bine cunoscut faptul că dacii practicau culturi incinerării. Însă un rug obișnuit în aer liber nu arde totul, el lasă urme în pământ, plus fragmente mari de oseminte și cărbuni care rezistă mii de ani. În schimb, pământul nostru tace. Putem doar presupune că răspunsul ascunde o mare surpriză. Se știe doar că un crematoriu distruge tot. Oare este posibil ca dacii să fi folosit un spațiu de incinerare ritualic complet izolat pentru purificare sacră? Focul ar fi desăvârșit trecerea, transformând totul în cenușă pură, care ulterior era purtată pe vârfurile munților pentru mormântarea cerească sau încredințată apelor purgătoare. O întoarcere desăvârșită în elementele naturii. Marile căpetenii au lăsat morminte monumentale, însă pentru poporul de rând miza era alta. Dacă dispariția lor fizică era de fapt dovada supremă a credinței în nemurire. Oare nu cumva ei considerau pământul doar o trecere, alegând intenționat să nu lase nicio ancoră materială în urma lor? Nu uita, like, follow și haide!